Bună ziua! Astăzi vom face o prăjitură albă ca zăpadă de post, o prăjitură fără coacere, o prăjitură care este la fel de delicioasă ca cea care conține ouă, lapte și unt, dar care se face puțin mai simplu deoarece nu va trebui să mai facem foile acelea de aluat și o vom face mai repede. Pentru această rețetă eu am folosit 800 de grame de biscuiți, adică 80 de bucăți, 1 litru și 200 de mililitri de lapte vegetal, 160 de grame de amidon alimentar de porumb sau tapioca, 100 de grame de unt de cocos, sirop de agave sau un alt îndulcitor după gust, zeamă și coajă de lămâie după gust și 30 de grame de nucă de cocos pentru decor. Pentru început punem pe foc mediu laptele vegetal 1 litru. Eu l-am pus într-o oală antiaderentă. Amidonul alimentar de porumb, tapioca sau chiar făină de orez puteți folosi 160 de grame. Îl amestecăm cu 200 de ml de lapte vegetal. Eu am folosit un lapte de cocos din acela mai gros pentru că vreau ca această cremă să fie puțin mai consistentă. Adăugăm amestecul de amidon și de lapte vegetal peste laptele din oală, care începe să fiarbă, și amestecăm continuu pentru ca acest amidon să nu se sedimenteze pe fundul vasului, să nu se prindă de vas sau să formeze cocoloașe. Amestecăm în continuu până când laptele se îngroașă. Așa trebuie să arate laptele, crema. Adăugăm peste această compoziție, o punem într-un bol, o lăsăm puțin să se răcorească și adăugăm untul de cocos, 100 de grame și un îndulcitor la alegere. Eu am folosit miere, de aceea am lăsat această compoziție să se răcească, nu complet, dar să nu frigă. O încercăm cu degetul, dacă nu frige și ajunge la o temperatură cam de 40 de grade, atunci adăugăm mierea de albine sau un sirop de agave sau un alt îndulcitor. Adăugăm și coajă rasă de lămâie. Trebuie să fim atenți, doar partea galbenă, să nu punem și partea albă pentru că va fi amar. Adăugăm și zeamă de lămâie după gust, punem de la o lămâie și apoi mai putem adăuga dacă mai este nevoie. Așa trebuie să aibă consistența crema, nu trebuie să fie prea groasă pentru că biscuiții aceștia pe care i-am folosit eu sunt foarte duri și trebuie să se înmoaie bine. Folosim o tavă din aceasta de 25 de cm pe 25 de cm pe care o tapetăm cu hârtie de copt și începem să punem primul strat de biscuiți. Eu am folosit 80 de biscuiți din aceștia. Am folosit biscuiți populari care nu sunt atât de dulci și nu sunt foarte subțiri, sunt mai grosuți, dar puteți folosi biscuiți mai subțiri dacă găsiți de același gen, tot populari. Nu vă recomand biscuiții aceia care sunt la pachete, care conțin foarte mult zahăr, care sunt foarte dulci. Dar dacă nu aveți biscuiți din aceștia și folosiți un alt fel de biscuite, puteți să puneți mai puțină cremă, să nu puneți atât de multă. Eu am pus cremă mai multă deoarece biscuiții, așa cum am mai spus, sunt foarte duri și trebuie să se înmoaie foarte bine. Așezăm 4 straturi de biscuiți, am pus eu și 3 straturi de cremă, iar al patrulea strat de biscuiți am pus tot cremă într-un strat mai subțire.
Eu am împărțit, ca să-mi vină mai ușor, am împărțit crema în 3, deci am pus câte o cană la fiecare strat de biscuiți, câte o cană de cremă, am măsurat cu o cană și ce mi-a mai rămas am pus deasupra. Ce mi-a mai rămas din cremă am pus peste ultimul strat de biscuiți. Deci alternăm straturile până ajungem, terminăm 4 straturi de biscuiți și adăugăm restul de cremă, care trebuie să fie mai puțină decât am pus între straturi, și o întindem frumos. Peste această cremă vom presăra fulgii de cocos, care ne aduc aminte de zăpadă, de fulgi de nea, și atunci prăjitura noastră va arăta într-adevăr ca o albă ca zăpada. Lăsăm prăjitura să se răcească complet, îi punem o folie de alimentară de plastic și o introducem la frigider pentru 24-48 de ore. Deci trebuie să facem această prăjitură cu o zi, 2 înainte de a o servi, pentru că se înmoaie mai greu biscuiții. Cred că este singurul inconvenient. Scoatem după acest timp prăjitura din formă și o înlăturăm această hârtie de copt și o tăiem după dorință în formele pe care le dorim. Putem să o tăiem dreptunghiulară sau pătrate sau romburi sau alte forme pe care le dorim și care ne plac. Ce pot să vă spun este că cei care au mâncat din această prăjitură nu au cunoscut că este făcută cu biscuiți sau că este făcută din ingrediente de origine vegetală și nu conține lapte sau ouă sau unt. Se va tăia mai greu dacă nu este lăsată să se înmoaie suficient. Putem să o testăm cu o scobitoare când este la frigider, să vedem când putem să o tăiem. Dacă scobitoarea intră foarte ușor prin cele 4 straturi de biscuiți, atunci știm că prăjitura este gata. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată doresc să vă urez sărbători fericite în continuare alături de cei dragi. La revedere! O zi bună!